Maia! Eunice! Uite sus, mamă, sus! Tot arăt cu piciorul are treaba. Eunice! Eunice! Ia și tu piciorul ăla de acolo. Uite aici, uite aici. Cepa, cepa! Uite sus, tu! Iubitul! Ai suflet! Ai suflet! Du-te, inima mea comoadă! Ai, Doamne! Ai, Doamne, Doamne! Doamne! E ruptă, nu mai poate! Hai, ia-l în brațe, măi. Ia! Ia! Mâncați și ochii de păpușa! Mâncați și ochii de păpușa mea! Ia, uite, uite, la mâncați și ochii de păpușa mea! Au gândit la... Ia-l în brațe, dragă, dragă, dragă. Hai, dragă, dragă. Da. Ce vrea ea să iei în brațe, să Iubita mea, comoada mea, sufletul meu, Doamne! Hai, dă pupița. Doamne, iubitul! Ia, uite și tu cu Dacia să strâmbă! Dacia să strâmbă, uite și tu! Ia. Păi nu te omor, Doamne! Uite cum dă din urechi, uite. Și una trompa nouă, trompa ne place. Uite! Dar ce tremură toată, uite și tu! Uite și tu, fata mea! Uite și tu, fata mea și comora mea! Uite și